Ți-e poftă de quesadilla? Uite cum să o prepari acasă foarte rapid. Am condimentat 500 de grame de carne tocată cu condimente pentru pui, usturoi granulat, boia, sare și piper. Am adăugat ulei de măsline, am amestecat și am pus la cuptor pentru 20 de minute. Între timp, am pus la călit 2 cepe și un ardei mărunțite. După ce s-au călit, am adăugat carnea tocată și sosul. Eu am pus 2 linguri de muștar, maioneză și ketchup după gust. Dacă doriți o variantă mai sănătoasă, puteți să puneți mai puțin sos. Mie îmi place cu mult. Am mai lăsat puțin la foc mic, iar pe o lipie am pus cașcaval ras și compoziția din tigaie. Am împăturit și am pus într-o tigaie până prinde culoare maronie. Și gata, cam așa arată. A ieșit foarte bună. Mie îmi place să aibă mult sos, dar voi puteți să puneți mai puțin. Dacă vă place această rețetă, nu uitați să lăsați un like și sunt curioasă dacă veți încerca.